Înainte de plantarea oricărui pom fructifer, trebuie să facem o scurtă analiză. O analiză prin care vom constata starea în care se află, starea de sănătate în care se află acești pomișori. Și începem cu rădăcinile. Întotdeauna înainte de a planta, analizăm rădăcinile. Observăm dacă au părți uscate. Dacă rădăcinile existente sunt vătămate, în ce sens să fie vătămate? Adică capetele sunt strivite, capetele au fost tăiate nu știu cu ce și sunt strivite, cu o foarfecă mai boantă. Analizăm acest lucru. Analizăm secțiunea, culoarea a acestor rădăcini. În secțiune trebuie să fie albă, un alb curat, nu trebuie să fie gri și cu atât mai puțin nu trebuie să fie maron. Dacă sunt gri sau maron, tăiem din ele până ajungem la zona albă. Dacă rădăcinile nu sunt albe în secțiune, înseamnă că pomul nostru este mort, compromis total. Nu mai avem ce să mai facem cu el. În acest caz, de ce am tăiat? Așa cum vedem, rădăcinile sunt afectate. Cum sunt afectate? Stratul exterior este jupuit. Așa cum vedem în această secțiune, loviturile sau tăierile improprii și împachetarea improprie a dus la vătămarea cojii de pe aceste rădăcini. Așa că acestea trebuie îndepărtate, pentru că acolo nu se mai formează noi rădăcini. Tăiem în secțiune toate rădăcinile pomișorului, în felul acesta le verificăm starea de sănătate și cu această ocazie determinăm pomul să genereze noi rădăcini acolo unde l-am tăiat. Trecem la al doilea pom. Facem aceeași analiză. Observăm zonele afectate și tăiem din zona afectată cam 1 cm, 2 cm, în funcție de cum se prezintă fiecare rădăcină în parte până la zona sănătoasă. Deci nu uităm, zonele în secțiune ale rădăcinilor trebuie să fie albe. Asta exprimă starea de sănătate a lor. Trecem apoi la analiza trunchiului. Trunchiul trebuie să fie compact, să nu aibă zone sfâșiate ale scoarței. Acum ajungem la coroană. Coroana în acest caz al unui păr o putem forma o coroană tip palmetă. De aceea tăiem creșterile anuale la 5, 7, 8 cm undeva să fie cam la același nivel. Părul se dezvoltă foarte bine și cu ax central, dar din practică acest soi napoca merge destul de bine și cu o coroană tip palmetă sau o coroană globulară. În schimb, la acest pomișor de gutui tip vargă trebuie să-l tăiem. Nu putem lăsa o tulpină înaltă de 1 metru, 1,50 m, pentru că nu are sens. De aceea îi facem o scurtare la 80-90 de centimetri. Cu această ocazie verificăm și starea de sănătate a tulpinii, care și ea trebuie să fie de asemenea albă în secțiune. Înainte de a introduce pomișorul în groapa de plantare, se poate face și mocirlirea rădăcinilor acestor pomișori într-un amestec format din balegă proaspătă de vacă, pământ galben și apă. Asta în cazul în care cineva mai are acces la balegă proaspătă de vacă. Trecem la efectuarea gropilor de plantare. Gropile de plantare care trebuie să fie cam 40 pe 40 și în jur de 40-50 de centimetri adâncime. Vom săpa groapa întotdeauna mai adâncă decât adâncimea de plantare, cam cu 10-15 cm. Așa cum vedem în imagine, groapa este mult mai adâncă decât avem noi nevoie. În niciun caz nu vom îngropa pomișorul nostru la o adâncime de 50 de cm. Pentru că în felul acesta vom afecta punctul de altoire. Nu uităm ca punctul de altoire să rămână întotdeauna la rasul terenului.
Deci întotdeauna să rămână la suprafață. Nu îngropăm niciodată punctul de altoire, pentru că în felul acesta, dacă am îngropat punctul de altoire, din altoiul vor genera rădăcini care vor intra în concurență cu rădăcinile portaltoiului și astfel pomul nostru va fi afectat. Pomul nostru, nu uităm că este o combinație între două soiuri. Un soi portaltoi care determină vigoarea și rezistența pomului și, și cealaltă parte, altoiul, care determină fructificarea. După ce plantăm pomii, întotdeauna îi hidrantăm bine cu 10-20 de litri de apă. Dacă treceți mai rar pe la ei, le puneți câte 20 de litri de apă. Dacă sunteți mai aproape, aveți acces zilnic la ei, în prima zi sunt suficient 10 litri de apă și reveniți după 3-4 zile, în funcție și de vremea de afară. Eu, în acest caz, pentru că terenul de plantare este în ușoară pantă, am efectuat un mic zid în jurul, din pământ, bineînțeles, în jurul gropii, în partea dinspre vale, în partea de scurgere. Astfel că apa pe care astăzi o adaug, dar și apa din precipitații, să rămână la rădăcina pomului, să nu se scurgă pe lângă acesta, să treacă fără să-l hidrateze. Este foarte eficient un astfel de zid, să-i spunem, pentru că ține apa să se infiltreze la baza pomului, să-l hidrateze corespunzător. Este o metodă foarte simplă, dar foarte eficientă, care are rezultate bune. Am plantat cei doi pomi într-o zonă cam semi-umbroasă. Asta ne permite terenul, dar nu avem ce face. I-am pus aici și mai departe așteptăm ca aceștia să se prindă. Am spus că după plantare facem fasonarea rădăcinilor și fasonarea, tăierea coroanei, tăieri de formare a coroanei. În acest caz, la acest piersic, de ce nu am tăiat acest ax central care a rămas destul de lung, cu o înălțime de 60-70 de centimetri de la punctul de unde are ramificație, de unde are anticipații? Pentru că l-am lăsat până în primăvară, în primăvară am să-l folosesc ca material de altoire, pentru că este un soi bun și voi folosi bucăți din acel ax central cu care voi altoi acest piersic sălbatic. Și aceasta este o modalitate foarte simplă și de calitate să vă păstrați material genetic pentru primăvară. Cum acest material genetic vă puteți altoi alți pomi pe care aveți în grădină. Atât pentru astăzi, până data viitoare, multă sănătate și aveți grijă de voi!